această seară, și anume pentru ce venim aici, cumva care este misiunea sufletului, care este menirea sufletului nostru. Și cu ajutorul tău, haide să explorăm puțin despre această misiune a sufletului. Și totuși înainte mă gândesc că cei care ne ascultă, marea majoritate a oamenilor, atunci când vorbim despre misiunea sufletului, se gândesc că este nevoie să facă ceva. Pe când nu pot să nu mă întreb și să nu pun întrebarea, dar dacă e despre altceva, dacă este mai degrabă despre a fi într-un anume fel. Și te las cu această întrebare și mă întorc la tine, Cătălin. Revenind la tematica noastră, într-adevăr pot exista foarte multe răspunsuri. Fiecare rezonează cu un anume răspuns. Din poziția mea, consider că există două răspunsuri pe care le am eu personal, pe care mi le dau în mod frecvent. Primul lucru este pur și simplu că omul este menit să fie aici pe pământ, să se fericească. Atât. Am scos orice altceva din ecuație. Numai că, fiind o lume a dualității, poate nu va cunoaște neapărat la început termenul de fericire. Și poate că ceea ce spun este un pic banal, cum ai că să mă fericesc, când există atât de multă treabă și există atât de multă suferință. Consider că este un gest nobil pe care îl poți dărui sufletului tău, că în ciuda tuturor provocărilor care pot exista pe această planetă, să-ți dai voie să te fericești. Asta nu înseamnă că ești egoist, nu înseamnă că ești superficial. Pur și simplu îți dai seama de gustul pe care pământul ăsta ți-l oferă, gratis. Un al doilea răspuns pe care l-am este că noi venim aici pe pământ să ajutăm, să contribuim la nivelul colectiv, la energia colectivă, la vibrația